Bine ați revenit la o nouă emisiune Ligia's Kitchen. Fiindcă întotdeauna am fost întrebată ce am putea face cu pulpa de la laptele de migdale, astăzi vă propun o rețetă de granola în care o vom folosi. Vom adăuga prima dată ingredientele uscate. Fulgi de ovăz, pulpa de la laptele de migdale. Această pulpă este uscată, fiindcă așa obișnuiesc să fac, ca nu cumva să se strice sau să o depozitez prea mult în frigider. Prefer să o usuc și după aceea să o am la îndemână pentru orice nouă rețetă. Fulgi de cocos, semințele de floarea soarelui, de fapt sunt stâmburi decorticați, semințele de susan, de cânepă, miez de cacao, stâmburi de dovleac. Acum, va fi întrebarea de ce sunt uscate și de ce nu le-am hidratat înainte. Un alt obicei pe care l-am este că le înmoi, le hidratez în cantitate mai mare și prefer să le usuc în deshidrator și de asemenea să le am la îndemână pentru o nouă rețetă, în loc să le hidratez de fiecare dată înainte de a face o nouă rețetă. Și este mai simplu, așa am cantități de semințe uscate, deci le-am hidratat o noapte sau 6, 7, 8, 9 ore în funcție de sămânță, după care le-am uscat în deshidrator și le-am depozitat în containere sau în borcane închise etanși sau la frigider, în funcție de ce spațiu am. Vom continua mai departe cu, vom adăuga aici, avem caise uscate și semințe de in, înmuiate în prealabil, acestea au fost nevoie să fie așa. Bun. Și miere. Este o miere de rapiță, foarte bună și cremoasă. Așa. Și vom amesteca toate ingredientele. Dacă compoziția este prea uscată, atunci adăugați apă, dar nu foarte multă. O să mă întrebați de ce amestec cu mâna. Ce este mai natural și mai frumos decât să amestecăm cu mâna, fiindcă tot noi mâncăm și oferim în felul acesta mâncării o energie vitală din partea noastră și atunci eu consider că cu mâna este foarte natural să amesteci și nu este nicio problemă. După ce am mixat toate ingredientele, vom separa o parte din compoziție. Poate să fie jumătate, poate să fie mai puțin sau mai mult. Vom amesteca acea compoziție cu cacaoa care ne-a rămas pentru a avea granula de două culori. Pentru a usca granola vom folosi un deshidrator, indiferent ce deshidrator aveți. Ceea ce avem în față este deshidratorul Sedona.
Îl folosim fiindcă l-am cumpărat. Nu pot să spun că este un deshidrator extraordinar. Ne-a plăcut foarte mult faptul că are opțiunea de a apăsa pe butoane și că seamănă cu un cuptor, dar atunci când îl setezi pe un anumit timp, face ce vrea el de multe ori. Ori se oprește, ori pornește și problema aceasta nu a fost doar la noi, ci și la alte persoane care au acest deshidrator. Așa că nu pot să spun că vi-l recomand cu toată inima. Următorul pas ar fi să punem granola sau compoziția, care încă nu este granola, pe tăbile deshidratorului. Am folosit sita aceasta, dacă o vedeți, ca să poată pătrunde foarte ușor aerul prin sită. Și acum vom adăuga granola, cea care este mai necolorată, deci cea fără cacao. Ideea este să nu puneți compoziție prea multă, mai bine puneți pe mai multe tăvi ca să poată să se usuce. Și pe măsură ce orele trec, o vom usca pentru aproximativ 7, 8, 9 ore, depinde ce consistență dorim să aibă. Dar între timp încercați să o și mărunțiți cu mâinile și să o mișcați, fiindcă are tendința să se unească și să nu se usuce foarte bine între. Acum vom folosi compoziția cu cacao. Miroase foarte bine și arată de asemenea foarte bine. Nu uitați să fiți inventivi. Am uitat să precizez atunci când am adăugat ingredientele. La acel punct puteți adăuga orice ingredient doriți. Puteți să adăugați fructe uscate, fructe proaspete, puteți adăuga mai multe feluri de semințe, de nuci, depinde cum vreți. Puteți să faceți granola fără nuci, fără semințe, doar din fulgi de ovăz. Sau puteți să faceți, știu eu, diverse variații la această rețetă. Pasul următor ar fi să o adăugăm în deshidrator și să o lăsăm pentru 7 până la 9 ore la uscat. Am așezat tăvile în deshidrator. După cum vedeți, este setat la 40 de grade. L-am pus la temperatura aceasta fiindcă este temperatura optimă pentru a păstra enzimele intacte. Și la timpul de 7 ore, deci timp de 7 ore se va usca granola. Cele 7 ore au trecut și granola arată în felul acesta. Granola este gata și o puteți păstra în pungi de hârtie, în frigider sau într-un loc răcoros și aerisit, sau puteți să o păstrați în borcane cu capac strânse etanși. Granola poate să fie consumată cu orice lapte vegetal preferat. Puteți folosi lapte de vitale, lapte de ovăz, lapte de susan, de cânepă sau orice lapte doriți. Important este să vă bucurați de ele și să aveți poftă bună! Vă mulțumesc pentru vizionare și ne vedem la următorul episod. Vă mulțumesc pentru vizionare și ne vedem la următorul episod. Episod, da. Vă mulțumesc pentru... Vă mulțumesc... Hai, Mira, lasă-mă.